România și Polonia sunt două țări minalizate, distate, limonite sub Biden. Se conducă Europa de Est, locul Rusiei care a fost nominalizată de Marea Britania pentru a conduce Europa de Est după II la Războiul Mondial. Aceasta înseamnă că atacul rusesc supra Ucrainei este un plan ruso-britanic de menținere răputire ruse ca conductor ale Europei de Est. Și prin urmare, acțiunea României și Poloniei din partea Rusia este interesul româno-polonez. Marea Britania este tronul regal, nu guvernul. Mare diferență. Priasca România, iubim România.